Ajung să mă duc eu o tură? Unde? Ca să mă filmez? Te filmezi, bineînțeles? Olare! Bravo! Încet, încet! Dă-i drumul, dă-i drumul, dă-i drumul, fără frână! Fără frână! Încet, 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 încet! Hai, Covrig! Hai, Covrig! Covrig! Pe tine nu știu, nu? Ba, poți să te mai duci odată. Ce? Acolo. Uite acolo, când am coborât la vocal. Acolo, da. Acolo, la când îi dai gaz, acolo la apă. Ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l, gata, ia uite-l. Costică!
că învață, am mai urât. Și ce înseamnă? Exact, hai, acolo la față. Dar dacă nu crede că ai casă, ai sărit? Adiță, tu te pui! Bine, Cornele! Bine, papu! Acum alțină. Aici trebuia să... Bine la standul! Stai pe față, pe ghidon, pe ghidon! Bine,
portierul!